În campania Dă-ți timp să-ți găsești casa pe storia.ro încercăm să înțelegem cum luăm decizii și de ce deciziile importante au nevoie de timp. În acest al treilea și ultim episod al seriei, explorăm conceptul de bias-uri cognitive și cum ne impactează ele în procesul de luare a celei mai bune decizii. Și fiind și ultimul episod, ne-am gândit, în cazul în care v-ați plictisit de vocile noastre în primele două, să mai aducem una pentru varietate, dar mai ales pentru expertiză. Îl avem azi alături de noi pe un bun prieten, și anume Eduard Dezeanu, trainer și coach cu peste 12 ani de experiență în lucru cu oameni din mai multe țări și de pe mai multe continente. Edi își focalizează activitatea pe comunicare, gândire critică, care e zona ce ne interesează cel mai mult azi, și gestionarea emoțiilor. Edi, bine ai venit, îți mulțumim tare că ești alături de noi, că ne ajuți să ne înțelegem mai bine deciziile și cum călărețul și elefantul contribuie la procesul ăsta. Mulțumesc pentru invitație, Paul. Azi o să povestim în mod particular despre ideea asta de bias-uri cognitive sau hibe de gândire care izvorăsc din cele două sisteme cognitive despre care am povestit noi în episodul 1, sistem 1, sistem 2, respectiv călăreț-elefant. Și aș vrea să îl invit pe Edi să ne spună ce sunt ele din perspectiva pe care o abordează el și după aia o să le listăm pe cele pe care le discutăm în episodul de azi. Sigur. Din perspectiva mea, cognitive bias-uri astea sau bias-uri cognitive izvorăsc din sistemul 1 de gândire care folosește scurtături mentale și sunt în esență niște tipare de deviere de la și de distorsiune a realității obiective care sunt generate de percepția individuală a fiecăruia dintre noi asupra realității în funcție de filtrele pe care le avem fiecare dintre noi. Ok. Este un concept cumva înrudit cu ideea de erori logice, pentru că bias-urile astea cognitive duc la erori logice, doar că bias cognitiv e mai degrabă un termen din psihologie și din științe cognitive, erori logice din logică și din argumentare, dar ele sunt strâns legate. Și așa cum vor vedea ascultătorii, noi când vom vorbi astăzi de bias-uri cognitive, vom face mult referire și la erori de logică pe care le declanșează și cum se manifestă acestea în deciziile pe care le luăm. Pentru bună legătură cu ce știți deja din episoadele trecute, toate erorile astea în general apar pentru că noi operăm cu cele două sisteme cognitive care iau decizii diferit și pentru asta, pentru aprofundare, vă încurajăm tare, dacă n-ați ascultat episodul 1, să îl vizitați pe ăsta primul. Astăzi noi o să povestim despre 3 astfel de logical fallacies sau bias-uri cognitive în general. Prima se numește planning fallacy, eroarea de planificare, apropo de cum ne uităm la o achiziție sau o decizie imobiliară, după care confirmation bias, care e una din cele mai cunoscute, bias-ul de confirmare, de-abia aștept să ne povestești despre ăsta, Ed. Și a treia este affect bias, respectiv bias-ul de afect. Asta e mai puțin cunoscută față de celelalte două, cel puțin pentru cei mai mulți dintre noi, și o să o explorăm. Hai să începem prima dată cu planificarea. Spune-ne 2-3 vorbe despre eroarea asta de planificare. Cum funcționează ea și la ce ne predispune? Sigur, este o eroare foarte comună, care este studiată de mult timp în științele cognitive și în esență se referă la tendința de a subestima resursele sau costurile, dacă vrei alt cuvânt, implicate atunci când planificăm un proiect. Și resursele astea pot să refere la timp, la bani, la oameni implicați și așa mai departe. Indiferent care sunt, avem o tendință foarte puternică când planificăm un proiect să subestimăm resursele necesare. Aici mă duci cu gândul la tata care mi-a povestit după fiecare casă pe care ori a renovat-o, ori a construit-o, că nu o să mai fac asta niciodată, își spunea asta. Și cred că nu am un prieten care s-a apucat de un proiect imobiliar, mai ales de construcție, vorbesc aici mai ales de oamenii care au construit de la zero, care să nu fi fost atinși de eroarea asta de planificare. Cum să face că ea așa... Ia, Dorin. O să zic și eu, total de acord cu tine, Paul, și eu am trecut prin 2 experiențe de construcție, pe lângă încă câteva experiențe de chirie și de achiziție și acest aspect cu nu o să mai fac asta niciodată a fost predominant.
cum se face că trăim asta atât de frecvent? Ce se întâmplă și ce contribuie la biasul ăsta? Da, apropo de cât de comună e chestia asta și cât de puternic e bias-ul, ca să apelez un pic și la știință, Daniel Kahneman, cel care a venit cu modelul cu cele două sisteme de gândire, chiar vine în cartea lui Thinking Fast and Slow cu un exemplu interesant, cu un studiu exact pe zona asta de remodelare, mai specific de remodelarea bucătăriei. Și citează un studiu din 2002 făcut în Statele Unite, în care la începutul studiului, oameni care dețineau case și vreau să-și remodeleze bucătăria au fost întrebați cât cred ei că o să îi coste și după care, la sfârșit, s-a văzut cât i-a costat în realitate. Care au Și fost uite, rezultatele? asta, până ni le zici, Așa. sau hai zi-o pe prima. Ok, Zi-o pe deci prima. ei au estimat că o să-i coste, în medie, $18.658. Și acum invit pe cei care ne privesc sau ascultă să încerce să-și imagineze cât a ajuns să coste de fapt. Pentru că, e cumva de la sine înțeles că de cele mai multe ori, din practică, apropo și de ce povesteam de tata sau ce am împărtășit Dorin, estimăm în minus. Ne imaginăm că o să fie mai bine, mai ieftin, mai ușor, cu mai puține resurse decât ajung să fie de fapt. Și cât am vorbit, eu sper că v-ați gândit la o sumă, plecând de la 18.658 100.000 inițial și a sfârșit prin a plăti, Edi? În medie, suma plătită pentru renovare este de $38.769. Deci de mai mult de 2 ori mai mult. Dublu, nene. Asta e foarte interesant. Ce ne face echipa Călăreț Elefant și în speță Elefant o face pe asta în cum planificăm. Care sunt cauzele? Bun. Trecând la cauze, există o literatură de specialitate foarte vastă aici despre diversele cauze. Eu aș vrea să mă focalizez pe două din ele. Una este ceea ce se numește Big Picture Thinking sau gândire la scală mare. Ceea ce știu că poate să sune pozitiv și în unele arii ale vieții chiar este pozitiv sau în unele momente ale vieții, dar când faci planificarea unui proiect, nu este. Pentru că această gândire la scală mare, în esență, se referă la o tendință de a ne uita doar la aspectele mari de ansamblu ale unui proiect atunci când facem planificarea și să ignorăm detalii, dar detalii care cumulativ sunt foarte, foarte importante. Dacă ne uităm să mergem pe exemplu dinainte cu remodelarea bucătăriei, ne gândim, ok, deci am nevoie de vopsea, am nevoie de aparatura asta nouă, am nevoie să plătesc oamenii care muncesc, dar nu ne gândim la detalii gen trebuie să schimb becurile, trebuie să schimb ceva în sistemul de electricitate, trebuie să schimb sistemul de închidere la fereastra de la bucătărie. Și detaliile astea mici la care nu ne-am gândit se adună și ajung poate să coste mai mult decât ceea ce era costul inițial și așa se ajunge să ni se dubleze costul proiectului respectiv. Bun, aici, ca să o ducem un pic și în zona noastră de neuroștiință, se întâmplă asta pentru că elefantul operează în general cu scheme simple, cu intuiție sau cu predicții care nu sunt bazate pe analiză, pe privirea asta logică, secvențială și liniară pe care o are călărețul și de aici apare înclinația să zic, când îl cumpărăm o să coste cam 100.000 la achiziție, după care mai investim probabil 10-20 și gata, e locuibil. Și te trezești că mai dai încă 50 sau încă 60 pentru că sunt tot felul de detalii de care erai atașat emoțional, a căror valoare n-ai luat-o neapărat în calcul și mai e ceva din ce știu eu care contribuie la asta. Care e a doua cauză? Da, asta este ceea ce se numesc necunoscute sau cum zic americanii unknown unknowns. Și o să fac aici distinția între cunoscute, necunoscute, adică o variabilă care știm că există și trebuie să ținem cont de ea, dar nu știm exact valoarea sau intensitatea variabilei respective. Dau eu un exemplu la asta, ca să fie ușor de înțeles. De pildă, uite, taică îmi povestea când s-a apucat să construiască casa în care și locuiesc acum, că o
cunoscută-necunoscută sau necunoscută-cunoscută, cum îi zici, e că trebuie să te legi la rețeaua de electricitate și îți trebuie avizul tehnic de racord, care la noi nu e o sumă fixă. Vine cineva de la Electrica și urmează să spună cât te costă după niște magii și ecuații pe care doar ei le știu. Dar măcar știi că urmează să dai bani pe asta și poți să-ți întrebi prieteni din zona respectivă, băi, la tine cât a costat, la ce putere aveai tu instalată sau la ce nevoie aveai, cam cât a costat, dar măcar știi că urmează să vină asta. Exact. Și asta e foarte important. Deci știi că există elementul ăla chiar dacă nu știi exact cât te costă. La necunoscute sunt aspecte la care nici măcar nu ne-am gândit. Și dacă tu nu te-ai gândit la ele, n-ai cum să le iei în calcul și să calculezi costul lor pentru că nu te-ai gândit la ele, pentru că nu știi de ele. De exemplu, ca să revin la asta cu renovarea, să zicem că înainte de aplicarea vopselei lavabile în bucătărie, de fapt mai ai nevoie să dai cu o altă substanță pe pereți care asigură că vopseaua aia se prinde și rămâne trainic acolo pe perete. Și tu habar n-aveai de chestia asta. Și de-abia când îți vine echipa prima zi la muncă, spune: păi n-aveți, nu știu, din asta, substanță din asta, trebuie și din asta înainte să dăm cu lavabil. Cred că am și eu un exemplu de necunoscută și mi-a făcut așa un click. Foarte concret, la un moment dat am achiziționat un apartament cu 4 camere, mi-am făcut eu și un contingency așa de 50% și acum sunt surprins când spui că studiile zic că ieși la dublu, dar necunoscută a fost în felul următor. Eu nu am știut că apartamentul fiind la parterul blocului, pentru ca să pot să elimin câțiva pereți, aveam nevoie de un proiect. Deci proiect aprobat. Asta era un lucru care nu aveam cum să mă gândesc la el. Abia, cum zici și tu, a venit echipa de oameni să dea jos peretele, zis, da, unde ți proiectul? Și mi-a adus considerabil niște costuri extra. Da, exact astea sunt situațiile. Suntem într-un deficit de informație în care nici măcar nu știm că anumite variabile există și că trebuie să le luăm în considerare. Acum, Edi, vreau să te întreb, cred că toți empatizăm cu asta, fie că ne-am mutat în chirie undeva și a trebuit să rearanjăm puțin apartamentul sau să zugrăvim sau lucruri de felul ăsta, chit că am făcut o achiziție care a ajuns să coste mai mult decât ne-am imaginat, chit că am construit și acolo e, cum să zic, axiomă că o să coste mai mult decât evaluezi. Oamenii chiar spun de multe ori, cei care au făcut multe construcții, băi, pune cel puțin 50% în plus, cum zicea Dorin. Întrebarea ar fi, care sunt soluțiile ca să redăm călărețului dreptul la comandă, să putem lua decizia asta în cât mai multă cunoștință de cauză și fără să cădem pradă erorii ăsteia de planificare? Ce am putea face? Bună întrebare. Sunt câteva lucruri care funcționează foarte bine. 1. Pentru că știm că avem gândirea asta la o scală mult prea mare, unde nu vedem detaliile, putem în mod conștient să încercăm să gândim mai în detaliu. Să nu ne oprim doar a vedea așa aspectele mari și zici, hai gata, am o idee cam cât o să coste asta, să stai acolo cu proiectul, să te gândești, ok, care sunt chestiile pe care nu le văd? Dacă ai de renovat o bucătărie, te duci în ea și stai o oră, efectiv, și te uiți la toate colțurile, atingi tot, miroși tot, faci orice e nevoie și astfel îți vin în minte și lucrurile de detaliu pe care altfel le-ai ignora. Uite, eu aici vreau să construiesc un pic pe propunerea ta. Cred că poate să fie foarte util și să aduci în spațiul respectiv oameni diferiți de tine, pentru că noi, având fiecare dintre noi filtre diferite, perspective diferite, mai simplu vorbind, e posibil ca eu să fie epuizat potențialele provocări pe care le pot vedea eu. Da. Și tu, dacă vii și te uiți, să zici, bă, Paul, dar aici te-ai gândit că, uite, la cât de înaltă e camera asta, o să ai nevoie să mai cumperi ceva special ca să poți să aspiri în fiecare săptămână. Sau faptul că n-ai uși între etaje, o să facă un tun termic și toată căldura ta de la parter o să se ducă la etaj. Deci, atâta reflecta noi, dincolo de ce simțim a face, ce a ne obliga cumva, a ne hotărât deliberat să stăm acolo mai mult înainte de a trage o concluzie, cât și a aduce niște oameni care poate să ne dea o perspectivă curată și să completeze viziunea noastră. Bun? Sigur că ei văd unele detalii pe care noi nu le vedem și atunci ne completăm. Tot legat de stimularea gândirii astea în detaliu,
Ce se întâmplă deseori, de ce nu ne uităm la detalii, este că proiectul ăla e plasat undeva departe în timp. Gen, eu sunt abia acum în procesul de a tatona să-mi cumpăr un apartament, până voi ajunge să-l cumpăr, până mă apuc să renovez, o să dureze probabil 6 luni. Studiile arată că atunci când ne uităm la un proiect care e undeva mai departe în timp, avem tendința asta să nu ne uităm la detalii. Și atunci, un exercițiu util e imaginează-ți că tu renovezi bucătăria aia nu peste 6 luni, ci mâine. Ok? Asta îți forțează automat gândirea să se uite mai mult la detalii. Și rezolvă problema asta de gândire la o scală mult prea mare care ratează detaliile. Bun, și ca să mă leg de ce ai zis și tu, Paul, apropo de alte persoane, într-adevăr e bine să implicăm și alte persoane. Eu o să duc însă sfatul și într-o altă direcție, și anume să discutăm și să implicăm persoane care au deja experiență cu genul ăla de proiect. Asta e super valoros. Preferabil experiență multiplă. Adică nu un amic care și-a renovat și el odată bucătăria, ci un specialist care face genul ăla de renovare și care a renovat 50-60 de bucătării, poate. Omul ăla poate să-ți facă o listă super detaliată cu toate aspectele și o să vezi acolo tot felul de lucruri la care tu nu te-ai gândit niciodată. Da, asta mi se pare foarte, foarte valoroasă. Ideea asta de a apela la oameni care au deja niște expertiză, pentru că e aproape imposibil să compensezi la primă mână experiența pe care i-au acumulat un an de zile de făcut astfel de proiecte. Eu cred că merge și cu experți. Poate că sunt oameni care chiar vând experiența asta contra unor sume de bani, consultanță sau altceva, dar cred că poate să fie util și să vorbești cu oameni diferiți care au făcut asta, dar care au situații similare cu ale tale. Adică dacă eu mă apuc să renovez bucătăria sau mă apuc, nu știu, să construiesc o casă și vorbesc cu 4-5 prieteni care au construit case similare ca suprafață și amplasament cu ce am eu de făcut, probabilitatea că o să am o imagine mai fidelă, mai precisă a cât o să mă coste și ce provocări o să întâlnesc, e mult mai mare decât dacă vorbesc, cum ziceai tu, doar cu unul care e singura mea cunoștință care și-a construit casă similară cu ce vreau eu să fac. Da, că într-un fel suma prietenilor respectivi echivalează cumva cu un expert, pentru că tot la fel vorbim de multe experiențe acumulate, însă prin mai mulți oameni în situația asta. Și o să mai menționez un singur lucru pe care și tu și Dorin mi l-ați ridicat la fileu oricum, plecând pe ideea că o să apară eroarea asta, este bine tot timpul să avem o resursă, o rezervă de timp, de bani pentru orice proiect și să plecăm de la premisa că noi o să subestimăm costurile proiectului și de asta să ne punem rezerva respectivă. Bun, deci cumva asta e la capitolul necunoscute cunoscute, nu? Adică știm că o să coste mai mult, deci e bine să avem o rezervă și dacă reușim să ne și facem temele bine, rezerva aia ar trebui să acopere. Da, cam așa ceva. Excelent. Deci aici am povestit, dragilor, despre eroarea de planificare sau planning bias. Acum trecem la una care mie îmi place foarte mult, nu ne afectează doar în context imobiliar sau la decizii de felul ăsta și ea se numește confirmation bias sau biasul de confirmare. Edi, ai microfonul? Am microfonul. Într-adevăr, este una din cele mai comune și cele mai cunoscute tipuri de biasuri și știu că și eu și tu în programele de training vorbim foarte des despre asta. La ce se referă? Eu definesc asta foarte simplu așa. Tendința de a observa, a reține și a maximiza importanța factorilor care ne confirmă ideile sau dorințele și de a ignora, uita și minimiza importanța factorilor care nu le confirmă. Deci este un fel de subiectivitate din asta care se manifestă și în ce ne observăm, și în ce observăm, și în ce reținem, și în felul cum interpretăm informația respectivă, astfel încât să fie în favoarea ceea ce vrem noi să credem. Uite, în zona asta o leg de personajele pe care noi le-am introdus în episodul 1, respectiv Călărețul și Elefantul. În ipoteza fericirii a lui Jonathan Haidt, el chiar vorbește foarte
clar despre ideea asta și cred că o mai face și în The Righteous Mind, în Mintea îndreptățită, în 2 cărți. Spune că mintea noastră rațională sau sistemul ăsta cognitiv lucid rațional, sistemul 2 cum îl numim sau călărețul, are înclinația să inventeze argumente sau povești care să susțină orice ipoteză de care s-a atașat deja elefantul. Adică concret. Dacă eu, de exemplu, m-am hotărât că mi-ar plăcea să locuiesc într-un cartier care mă atrage pe mine, nu știu, Cotroceni să zicem, în momentul în care eu emoțional m-am plimbat pe străzi, am văzut apusul care pe mine mă impresionează, am văzut străzile largi, am văzut că sunt familii cu copii și eu urmează să trăiesc în aceeași situație, mă atașez emoțional, apare mixul neurochimic, dopamină și alte lucruri care sudează emoțional cartierul ăla drept o preferință pentru mine. Elefantul face asta, deci vorbim de structurile subcorticale. Și după aia când încep să aud argumente raționale, gen, băi, vezi că totuși e construit pe un teren mlăștinos, să cam inundă când plouă tare, că e la poalele a 2 dealuri, vezi că, nu știu, poate există case care sunt în retrocedare sau probleme cu actele, ai grijă ce cumperi. Călărețul, mintea mea rațională, sistemul 2, are capacitatea să observe și să ia în calcul lucrurile astea, dar eu emoțional, pentru că deja m-am atașat și aproape că am luat decizia emoțional că vreau acolo, am înclinația să zic, da mă, dar totuși cred că rezolvăm noi asta cu subsolul. Dacă Lasă este că să inunde. băgăm lopata și scoatem noi de Exact. acolo, nu e problemă. Deci în cheia asta o puteți privi, dragilor. Călărețul este ofițerul de presă, e PR-ul elefantului și când elefantul se hotărăște la ceva, cel mai frecvent îl forțează pe călăreț să inventeze argumente care susțin ipoteza și să culeagă selectiv din realitate dovezi care să susțină atașamentul ăla emoțional. Aici știu că și tu ai un exemplu și Luciana știu că are un exemplu. Mie mi s-a întâmplat ceva similar acum câțiva ani când mi-am achiziționat un apartament propriu, dar nici nu era la nivel de ieșit și plimbat, era la nivel de mă uitam pe site-uri de imobiliare și din poze ajungea să-mi placă un apartament. Și când mă duceam în vizită să-l văd, mă trezeam că mă uitam în special la lucrurile pozitive. Uite, are și balcon mai mare decât mă așteptam. Uite, și e orientat către est și câtă lumină o să am dimineața și vedeam avantajele. Pe de altă parte, dacă mă uitam la un apartament și nu-mi plăcea atât de mult și îmi formam deja cumva ideea că nu e pe gustul meu, dar mă decideam, hai totuși să mă duc să-l văd, făceam exact invers. Mă duceam acolo, pe e mult mai mică camera decât mă așteptam. Dar și fereastra e cam mică. Și arată ciudat, cred că sunt vecini ciudați în blocul ăsta. Din fericire, la mine călărețul ăsta fiind antrenat destul de bine, la un moment dat și-a dat seama că fac chestia asta. Și a zis, băi, stop, hai să încercăm să nu mai facem asta, hai să nu ne formăm o părere dacă ne place un apartament sau nu doar din pozele și datele de pe internet, să ne ducem acolo cât se poate realist, de neutri și să analizăm informația din unghiul respectiv. Da, exact. Rezonez foarte tare cu ce povestește Edi. La mine e mult mai proaspătă amintirea, pentru că eu întâmplător fix în timp ce înregistrăm, tocmai ce am finalizat un proces de căutare a unui apartament și înainte să ne apucăm de căutat, am pus pe listă niște lucruri pe care ne-ar plăcea să le aibă, 2 dintre ele fiind mai degrabă ale mele decât ale partenerului, dar foarte puternice la mine, și anume că ar fi frumos să fie în Floreasca, pentru că îl văd ca pe un cartier liniștit și verde, și că mi-ar plăcea să aibă balcon. Că, din nou, cum spuneai și tu, Edi, dimineața, balcon, frunze, copăcei în fața casei, soarele care tocmai ce a răsărit, și văzuserăm un apartament care era în Floreasca, suprafață bună, din poze părea foarte luminos, geamuri din alea înalte, balcon deschis și am mers să-l vedem. Eram aproape decisă, nu... Sold. Da, exact, nu vedeam foarte multe posibilități care să mă facă să nu iau apartamentul ăla nici după ce îl vedeam, dar când am ajuns acolo, era cu totul și cu totul altă poveste, doar că în timpul în care l-am vizionat, eu în continuare mă focusam pe faptul că lumina e multă,
că balconul e deschis, că copacii acum sunt într-adevăr fără frunze, dar la primăvară or să arate foarte frumos. Deși el în realitate era neîngrijit, avea nevoie de modificări majore, adică investiție în mobilă nouă, ceea ce nu era pe listă la noi, că altfel am fi căutat ceva nemobilat. Și abia după ce am plecat de acolo și am pus lucrurile realist pe listă și cu vocea partenerului meu lângă mine în urechea dreaptă, mi-am dat seama că înclinam foarte tare către lucruri care îmi plac mie, dar omitam ce minusuri avea apartamentul ăla, care erau mai mari decât plusurile. Da, interesant. Interesant și că ce ai zis acum de vocea partenerului, pentru că una din soluțiile cele mai cu impact în situația asta de confirmation bias este tocmai să aducem și pe altcineva în decizie care nu are același bias de confirmare ca și noi și care poate Excelent. să ne arate ceea ce noi nu vedem sau minimizăm ca impact sau ceva de genul ăsta. Deci asta cu adus prietenii sau partenerii merge și aici și la bias-ul de planificare. Deci pare că e o strategie care lovește două chibe cognitive. Ca la show-ul ăla cu sună un prieten, cam așa Exact. se manifestă Exact. și aici. Și felul cum descriu eu asta foarte des e ca și când realitatea este o pizza foarte mare și foarte delicioasă și noi nu vedem pizza aia decât dintr-un unghi și nu vedem decât 2 felii, dar ea are de fapt vreo 8 felii. Și dacă chemăm și alți oameni care nu au biasurile noastre, ei pot să vină și să ne arate și celelalte felii. Să zică, ok, aici e asta de pepperoni care îți place ție, dar ai văzut că aici e aia vegetariană și ție nu-ți place vegetarian? Și îți atrage atenția și ajungi, în esență, cu ajutorul lor să vezi pe cât de mult se poate toată pizza respectivă și atunci ai șanse să iei o decizie mai bună. Nu mai este biasată de tendința asta de confirmare. Perfect. Și a doua aș vrea să o sintetizez eu, că tu ne-ai spus-o deja, respectiv să încerci să depui un efort conștient, să ieși de pe procesul ăsta decizional emoțional, în care, cum ne-ai descris și când ți-ai ales tu apartamentul, ai zis, bă, ok, observ înclinația asta la mine, că asta e frumusețea, dragilor, odată ce devenim conștienți de ele, le putem controla mai bine. Exact. Și ideea e poate chiar să facem asta pe hârtie. Și mai vreau eu să pun pe masă o soluție aici. Pe mine m-a ajutat mult când consideram să cumpăr ceva, și anume, înainte de a vedea proprietăți efectiv, am stat cu Alexandra de vorbă, cu partenera mea de viață, și am zis, băi, hai să ne gândim cât contează pentru noi diferiți parametri. Proximitate față de metrou, să aibă suprafață mare, să aibă geamuri mari, să aibă balcon, să aibă nu știu ce, să aibă nu știu cum. Și le-am alocat ponderi, le-am dat greutăți înainte de a ne apuca să vedem lucruri. Deci când practic decizia era la călăreț, era un proces complex, deliberat, analitic, conștient. Când am început să vedem proprietăți și, cum ziceam, când mergeam în Cotroceni ne îndrăgosteam de Cotroceni, când mergeam în, nu știu, Aviatorilor ne îndrăgosteam, și cartiere care oricum sunt frumoase, oricare dintre ele, dar a face trimitere sau referire la principiile alea agreate înainte de a începe să ne populăm cu emoție, cu decizii emoționale, ajută foarte tare. Și o practică valoroasă nu doar în contextul ăsta imobiliar. Ray Dalio, care conduce Bridgewater Associates, e una din cele mai mari firme de investiții din lume, are o carte care se cheamă Principles, în care exact asta descrie, că el, înainte de a lua decizii importante, se gândește care sunt principiile care contează. Și frumusețea e că atunci când le definești înainte de a intra efectiv în procesul decizional, înainte de a popula deciziile astea cu conținut emoțional, știi la ce trimiți, știi care sunt deciziile înainte de a începe elefantul să preia control. Bun. Sună bine. Mergem la ultimul bias pe care l-am promis în episodul ăsta, și anume biasul ăsta afectiv. De-abia aștept să ne povestești despre el, că ăsta e foarte subtil. Hai să vedem despre ce e vorba. Da, și este exact parte din filmul ăsta cu călărețul și elefantul, pentru că la ce se referă biasul ăsta afectiv este la tendința ca dispoziția noastră emoțională să ne coloreze percepția și să ne afecteze nejustificat deciziile. La ce mă refer prin asta? O să dau un exemplu. E un studiu foarte interesant pe asta, derulat de 2 autori americani. Pregătiți-vă pentru 2 nume ciudate. Gimnastică cu limba.
David Hirschlafer și Bun, Tyler Shamway excelent. au făcut Nota un 10. studiu, Așa. ei au făcut un studiu în care au urmărit pe o perioadă de câteva luni prognoza meteo și au urmărit și cât de mult oamenii, investitorii, tind să cumpere acțiuni. Și au văzut o corelație total neașteptată. Și anume, în zilele mai însorite, cumpărătorii, investitorii în acțiuni cumpărau mai mult, iar în zilele înnorite cumpărau mai puțin, fără să fie nicio legătură între vremea de afară și valoarea intrinsecă a acțiunilor. Ce se întâmpla pur și simplu e că ei dobândeau de la vreme o stare, o dispoziție mai pozitivă și dispoziția asta le afecta toate deciziile chiar acolo unde nu trebuia. În cazul ăsta, în cumpărarea acțiunilor respective. Ăsta este biasul afectiv. Mi se pare grozav exemplul ăsta. Eu am unul care iar arată puterea emoției peste rațiune, respectiv cât de puternic e sistemul ăsta decizional vechi de sute de milioane de ani, numit elefant, în comparație cu celălalt vechi de milioane sau zeci de mii de ani, depinde la care parte din neocortex ne gândim, din călăreț. E o cercetare similară care arată că judecătorii dau cele mai aspre sentințe exact înainte de pauza de masă, pentru că atunci simt foame și foamea înseamnă pentru elefant amenințare de viață și de moarte și ajunge să fie mult mai reactiv emoțional, deci practic vezi totul cum am descris noi în episodul 1, mai negativ, mai rigid și așa mai departe. Și cele mai clemente sentințe vin imediat după pauza de masă. Ei, Când poftim. sunt activați parasimpatic, sunt calmi, călărețul e la butoane. Deci, practic, e foarte important să fim conștienți de faptul că până și elementele astea micuțe, cum ar fi starea vremii sau sentimentul de foame, nouă ne afectează foarte tare capacitatea de a lua decizii conștiente și raționale. Și aici știu că și Lucian are un exemplu. Ia să vedem. O să-l zic puțin mai scurt pe ăsta, tot din aventura căutării de case, asta ultima. Am plecat într-o seară să vedem un apartament undeva în zona 1 Mai, plecat din zona aviatorilor și am pornit pe jos, pentru că ne place să mergem pe jos. Problema e că am estimat eronat, am pus adresa greșită pe GPS, motiv pentru care aveam mai puțin timp alocat de GPS decât era de fapt timpul până la apartament. Îi ploua afară, GPS-ul ne-a făcut traseul cu vreo 2 traversări unde nu existau treceri de pietoni, iar la prima trecere de pietoni pe care am întâlnit-o, un șofer a trecut în viteză pe lângă mine și m-a umplut de apă din bălțile de pe stradă, din cap până în picioare. Și mi-am dat seama că am ajuns la apartament complet lipsită de orice dorință de a-l mai vedea, deși el din poze părea unul foarte promițător. Și ce am făcut, și aici, Edi, să ne spui tu dacă e sau nu e o soluție asta, a fost să mă opresc puțin înainte de a intra în clădire, să mai povestesc cu Alexandru, cu partenerul meu, și să ne mai uităm câteva minute la clădire din exterior ca să mă readuc la starea de bază. Da, sună foarte bine pentru că, în esență, tu ce ai făcut acolo a fost, în primul rând, să conștientizezi că starea aia negativă îți afectează cum vezi apartamentul, deși nu s-a schimbat nimic la apartamentul respectiv. Și ai făcut, în esență, un mic exercițiu de reglare emoțională, astfel încât să te pui în altă stare și să poți să vezi lucrul respectiv cu alți ochi. E un exercițiu foarte bun din punctul meu de vedere și cred că reflectă în general ce ar trebui să facem apropo de biasul ăsta afectiv. În primul rând să-l conștientizăm, ca și la celelalte din urmă, și să ne dăm seama că starea noastră, dispoziția ne afectează tot felul de decizii pe care nu ar fi bine să le afecteze și să avem grijă când avem o stare prea bună sau prea proastă din punct de vedere afectiv, să ne gândim, să fim atenți ce facem acolo. Dacă putem, să încercăm să ne reglăm starea, dispoziția la una spre zona neutră așa, când luăm o decizie importantă. Dacă nu putem, trebuie să luăm în considerare starea respectivă și să tragem decizia în jos sau în sus. Gen, dacă este foarte mult soare afară și Ca ție o îți vine... corecție, zici tu practic, nu? Da, o corecție
legată de ce riscuri sau ce investiții facem raportat la starea afectivă. Dacă e foarte frumos afară și prietena Vreau să tocmai mi-a semnez spus... azi. Da, și prietena mi-a spus că mă iubește și nu știu ce, s-ar putea brusc să mă trezesc că sunt dispus să dau mai mulți bani în ziua respectivă pe apartament. Și conștientizând chestia asta, nu trebuie neapărat să zic, ok, trebuie să mă fac să mă simt mai prost acum, ca să iau o decizie mai bună, hai să vedem, pot să-mi rup un deget sau ce pot să fac aici, dar să zic, băi, starea asta pozitivă îmi influențează dispoziția și mă face să dau mai mulți bani decât chestia asta chiar merită. Haide să controlez în mod conștient și să trag în jos. Dacă mie îmi vine impulsiv să fiu dispus să dau 100.000 de euro și știu că dispoziția mea pozitivă mă afectează, reglez în jos asta și zic nu dau decât 90.000 de euro. Și la fel și pentru dispoziții negative în sensul opus, schimbarea. Ok. Bun. Edi, îți mulțumim tare, tare mult. Foarte interesante astea trei și ne afectează. Sunt convins că toți cei care ne ascultă au rezonat cel puțin cu unul dintre ele sau s-au trezit victima unuia din biasurile astea cel puțin odată. Eu am rezonat cu fiecare dintre ele. Mă bucur și sper să învețe din discuția noastră. În încheiere, dragilor, vrem să vă mulțumim că ați avut răbdare și preocupare pentru a lua decizii mai înțelepte, atât cu călărețul cât și cu elefantul, cu echipa asta care ne influențează fiecare decizie, atât acasă cât și la birou. Sintetizând ce am vorbit azi, e important să devenim conștienți că trăim cu două sisteme decizionale predispuse la erori din cum sunt proiectate. Evolutiv era util să luăm decizii rapide bazate pe emoție, dar o decizie atât de importantă cum e ce cămin ne alegem, fie pentru noi, fie pentru familie, e foarte important să participe ambele sisteme decizionale. E util să ne dăm timp. Eu iubesc sloganul sau ideea sau poziționarea asta a campaniei din care am avut și noi bucuria să facem parte, pentru că e foarte, foarte important, mai ales la cât de greu strângem banii sau la ce valoare emoțională are o casă pentru noi, să nu luăm decizia asta repede și azi cred că am aprofundat mai bine ce se întâmplă dacă o luăm repede. Vă invităm să rețineți și ideea asta că e util să consultați sau să expuneți decizia și altor persoane, nu pentru a o lua ei pentru voi, nu vă încurajăm la a outsourca sau la delega decizia asta prietenilor sau familiei, dar mai multe perspective în general corectează erorile astea de gândire sau de logică. E util să vedem cum o văd și oameni care n-au atașamentele noastre emoționale. Și nu pot să închei episodul curent fără să vă mulțumesc pentru că ați dat o grămadă de exemple din viața voastră personală. Am expus aici frământările noastre emoționale legate de subiectul ăsta al găsirii unei case. Deci, dragilor, mulțumesc mult vouă. Și vreau să mulțumim în mod particular și Storia.ro pentru că ne-au făcut parte din călătoria asta foarte faină. Eu de mult îmi doream să avem ocazia să povestim despre intersecția asta între neuroștiință, psihologie și subiectul ăsta al imobiliarelor, care sigur e important pentru fiecare dintre noi. Vă mulțumim foarte mult pentru tot. Edi, în cazul în care cei care ne ascultă sau ne privesc vor să ia legătura cu tine sau să dea de tine, unde te găsesc? Păi, punctul central de contact este website-ul meu, care este imeduard.com. I am gen eu sunt în engleză. Deci imeduard.com. Ca să nu existe erori de gândire când scrieți adresa. Așa. Mulțumim mult, Edi. Mulțumim tuturor și vă dorim căutări și găsiri de căsuțe aliniate cu călărețul și elefantul nostru.